Uite-l pe... Uitați-l pe ăsta! Stați un pic, a scris cine. Liniște, faceți un pic liniște pe chat. Liniște un pic pe chat. Mă, încarcă-te tot chat-ul. Uitați-l! Seba! Te rog eu din suflet, du-te la Filo, mâncați-și. Seba! Du-te la Filo, mâncați-și gura ta. Te rog eu, bro, du-te la filologie. În termin clasa 8-a, vocația ta e să devii poet, să devii artist, să încălzești sufletele. Stați că nu era review de la Logitech. Înțelegi? Tu o să fii un artist, bro. Sau fotbalist. Ai putea fi și fotbalist, dar în principiu artist, bro. Să nu lucrezi cu cifrele, sigur nu o să fie chiar top. Gen. Nu e chiar... Cifrele nu sunt gen la top qualities la tine acolo, înțelegi? Că pe procentele astea mă bată tot. Ești a 11-a? Nu pot să cred. Sau politic. Bă, nu jigniți polițiștii, că sunt o grămadă de polițiști tineri super de treabă. Nu mai aveți, să nu mai aveți stereotipuri. Decât toți polițiștii de pe stradă care m-au întâlnit, toți au fost super de treabă. Chit că m-au cunoscut sau nu. Că nu toți m-au cunoscut, nu sunt altceva, dar au fost băieți care chiar m-au cunoscut, și alții care au fost super de treabă, tineri, neștiind, habar n-având cine sunt, au fost foarte treabă. Bine, și eu le-am vorbit frumos, că na, mereu am vorbit frumos. Bă, mâncați, sunt la 11 la științe sociale, nu le-am cu matematica, păi facem 2 la științe. A, nu știi, la științe sociale nu facem 2, la științe sociale faci matematică până între a 10, după între a 11 nu faci, dar oricum ai nicio scuză, bro. La un calcul simplu, 1% înseamnă 1. Mă rog, 1% din 100 înseamnă 1. Da? 1% din 200 înseamnă încă o dată valoarea. Da? Adică 2. 3% din 300, înțelegi? Mă rog, 3%, înțelegi ce vreau să zic? Gen, 1% din 500 înseamnă 5. Cum 125? Ai băgat la ce puteri? Nici nu cred că știi cu puteri, ești, mă, nu făcea. Adică dai bully, faci mișto, ce scuze asta la 16 ani să nu știi ce înseamnă 1% din ceva? Păi te duci la bancă și zice, da, v-ați luat un credit pe 10 ani, plătiți o dobândă de 1% și bagă dobândă 10.000 de euro, ești nebun? Cum adică îi fac bully? Salvezi viața, mâncați, și ăsta e exact exemplu perfect de om care o să plătească toată viața și să zică, da, păi mi-a zis 1% la dobândă și că aia e. Bă, mâncați, ce bully e ăsta? Ce bully e ăsta? Ești nebun că vă duceți la bancă și nu știți ce credite și ce rate și ce de-alea vă păcălesc, ea vă bagă dobânzi de-astea pe 1%. Auzi, bully? Mamă, să ne revenim un pic, ce scuze asta, că fac nu știu ce, că de-alea, n-aveți nicio scuză, învățați, ești de bun, învățați baza măcar, să nu vă păcălească lumea pe stradă, duceți la piață și că am scumpit prețul la roșii cu 1%, de la 5 lei am făcut 7 lei, dar le-am scumpit cu 1% ca agent, taxe, domne, înțelegi? Am serios acum. Nu e niciun bully, frate, nu e niciun bully. 1% de 100 de ori? Sincer, nu e niciun 1%. Hai să-l aștept și pe băiatul.